Bună dimineața din a treia zi în Madeira și în sfârșit vedem și noi grădina și priveliștea pe zi și ne bucurăm puțin de ea când dată plecăm spre un hike și hai să vă arăt rapid și vouă. O să vedeți pe Tibi întâi. Aici e căsuța noastră unde stăm noi. Acolo e intrarea. Bun, întoarcem. Ăsta e drumul pe care intrăm. Parcarea. Și ia uitați ce frumos este amenajată grădina cu hortensii, v-am zis că îmi plac foarte mult. Bine, aici hortensiile cresc așa pe marginea drumului, cum cresc la noi ciulinii, ceva de genul ăsta. Avem și un scrânciob acolo, dar hai să mergem. În dreapta mea sunt căzați alți oameni și nu întorc camera ca să nu-i filmez, că cu ușa deschisă. Bun, aici este o zonă de stat așa frumos cu măsuță. Grădina, am înțeles că tatăl proprietarului, cumva, el se ocupă de grădină în principal și se străduiește să țină iarba verde, să fie totul bine pus la punct. Au o grămadă de locuri de stat și de relaxat, scaune, șezlonguri. Ăsta e un om de zăpadă care nu știu exact ce caută aici în septembrie, de fapt, da, spre octombrie, în fine. Trecem peste șezlongurile pe care am stat noi aseară. Ok. Și e foarte mare grădina, e super spațioasă. Acolo, în partea aia, e cazat celălalt cuplu. Gardul ăsta foarte frumos, tot cu hortensii. Și ce ne-a furat pe noi de când am văzut pozele pe Airbnb, această minunată priveliște. Cam cum se vede. Este cea mai frumoasă priveliște pe care am avut-o vreodată la o cazare. Următoarea e cea din Mamaia. Dacă ați văzut vlogul, da, asta bate orice, vă dați seama. Stați să mai întorc o dată să vă arăt. Avem priveliște așa care pornește de aici, cu dealurile, pădurile, orășelul și oceanul, imensitatea oceanului în față, în partea aceea. Și nu o să mai cobor acum, dar stați să încerc să vă arăt așa. Sper că vedeți jos, aici, este grădina cu legume și fructe. Și cred că v-am zis în prima zi că doamna ne-a zis că putem lua orice este copt, putem lua și putem consuma. Ceea ce este foarte, foarte fain. Am văzut căpșuni coapte, deci poate pe după amiază ne băgăm la ele. Și am văzut și smochine. De aici nu se vede la fel de bine. Și florile astea ce frumoase sunt. Cred că v-ați dat seama că sunt încântată cam de tot ce ține de Madeira. Și am și de ce, că e superb. Hai să mai fac așa un cadru. Sper că vedeți că eu nu văd ce filmez. Da, cam acolo e grădina. Aici sunt niște roșii, de exemplu. Undeva pe acolo erau ardei. Da, foarte, foarte, foarte drăguț. Și acum, hai să fugim. Am ajuns la primul traseu al zilei. Am vrea să facem 2 hike-uri azi, dar să vedem dacă ne și iese. Ăsta, primul pe care vrem să-l facem, ar trebui să fie destul de scurt. Și vreau să ajung la indicator ca să vă arăt exact ce și cum. Hike-ul principal ar trebui să fie ăsta. 25 Fontes, ceva genul ăsta, 25 Fontes. Dar am înțeles că unul la mână ar fi destul de aglomerat și nu chiar atât de spectaculos, deși e super popular hike-ul. Noi o să facem doar bucata asta de Risco. Adică o să fie un drum comun între astea două până la un punct, după care se desparte și mergem spre Risco și la final ar trebui să fie o cascadă foarte drăguță. Traseul principal e ăsta, PR6, dar noi o să mergem pe ăsta secundar, cum ar veni, PR6.1. Și aici este un tibi și începutul traseului. Ar trebui să fie un hike ușor ăsta, secundarul, undeva la jumătate de oră, hai 40 de minute, dacă mai stai și faci poze și filmezi. Nu mai crezi asta cu hike ușor. Nu mai crezi asta cu hike ușor? Da. Am dat și de prima baby cascadă. Mai mult un izvor, așa, un râu, nu știu cum să zic. Putem să ne spălăm papucii care arată cam așa. Așa au rămas după primul hike din prima zi, primele hike-uri de fapt. Am făcut o oprire, că am găsit o toaletă în drum și e foarte important să mergi la toaletă când faci hike-uri. Este și o cafenea aici.
La multe hike-uri ai toaletă la începutul traseului sau la finalul traseului, însă pe traseu nu ai, că în multe zone nici nu ai avea unde să pui toalete. Așa că atunci când găsești toaletă, e bine să mergi. Sfaturi de la Andreea. Bun, 50 de eurocenți bine cheltuiți aici. Și apropo de bănuți, și parcarea asta de aici a fost gratuită. Singura parcare cu plată de până acum a fost la Porto Moniz. În rest au fost gratuite. Dar mai vedem ce ne așteaptă pe parcurs. Și am uitat cât mai avem. Ori 1.1 km, ori 1.6. Undeva pe acolo. Nu mai e foarte mult, a fost super ușor până acum față de ce am făcut în prima zi. Asta a fost simpluță. Și vă ziceam că în Madeira sunt hortensii la tot pasul. Am găsit și pe traseu. Stați așa, aici bate soarele, nu e bun. Aici, ia uitați. Ce frumoase sunt, îmi place că sunt așa dolofane și pline de flori. Și aici este și în partea asta. Da, cred că le declar florile mele preferate, deși mai sunt și bujorii. Greu de ales. Dar sunt foarte frumoase. Și Risco și 25 Fontes sunt Levada Hikes. Aceste Levada fiind o particularitate a insulei și sunt aceste canale de irigație. Am înțeles că sunt ori vreo 2000, ori 3000 de kilometri de astfel de canale. Am să las scris pe ecran că nu mai știu, am citit atâtea surse încât nu mai știu exact care și cum sunt. Și ele au fost făcute ca să aducă apă din nordul insulei, unde plouă mai des, spre sudul insulei, ca să irige zona sudică și culturile care cresc acolo. Și de-a lungul timpului s-au creat aceste trasee pe lângă levade și acum, în ziua de azi, sunt folosite mai mult în scop turistic, că s-au creat aceste hike-uri, aceste trasee de drumeție. În ziua de azi nu știu sigur dacă mai sunt folosite cu același scop de irigație, deși cred că da, asta nu știu sigur, dar cu siguranță au devenit punct turistic, punct de atracție, având aceste trasee de-a lungul lor, trasee de hike, și e foarte fain că e super verde totul în jur. E total diferit față de primele hike-uri pe care le-am făcut în prima zi, acolo la Pico d'Areiro și São Lourenço. Aici zici că ești în junglă. Ia uitați. Da, mai găsim și așa ceva în junglă. Super random, da, nu. Dar sau potrivit, da, o liană. Revenind ce vă ziceam, da, zici că ești în junglă cu toată verdeața asta. Și nu știu dacă știți, dar Madeirei se spune că ar fi și Hawaii-ul Europei. Tocmai pentru că este foarte verde, pentru că este și ea insulă vulcanică, sunt multe asemănări, însă localnicilor nu prea le place această comparație, e de înțeles. Au zis că Madeira e Madeira și atât, nu e Hawaii-ul Europei sau ceva. Ei au frumusețea și unicitatea lor. Dar, Hawaii n-am fost încă, nu știu cum e, dar într-adevăr, din poze, din ce am mai văzut și din vloguri, au câteva asemănări pe aici, pe acolo. O să ajungem noi și în Hawaii cândva, nu? Da. Da. După Noua Zeelandă. După Patagonia. Da, după Botoșani. Botoșani, în primul rând. Botoșani cred că e primul loc în care ajungem. Da, dar am așteptat să filmez aceste canale, aceste levadas, ca să vă arăt și vouă. Și am văzut prin alte vloguri că din loc în loc, sau în anumite levade, mai sunt și peștișori. Da, nu prea vă să curg. De asta zic, nu știu dacă mai sunt folosite neapărat pentru irigații sau... Ar trebui să mă las foarte mult acolo. Apa e super limpede, super, mai crede că e curată. N-ai voie să bei din levadă, evident, că nu-i tratată apa. Eu nu mai cred ce scrie pe net. Știți că v-am zis la început că traseul ăsta, 25 Fontes, e super aglomerat și n-ai loc să treci. Vai de mine, nu e neapărat de făcut. Nu mi se pare aglomerat. Și încă n-am ajuns la despărțirea, la răscruce, ca să mergem spre Risco, nu spre 25 Fontes. Deci drumul e comun. Și nu mi se pare aglomerat absolut deloc. Poate la punctul final, unde se mai oprește lumea, se odihnește, face poze cu cascada, că este o cascadă acolo la final, poate acolo se mai aglomerează. Ne-am despărțit, ca să zic așa. Aici mergem spre Risco și jos acolo se merge spre 25 Fontes. Poate la punctul final se mai aglomerează, dar pe traseu chiar nu mi se pare. Mai sunt oameni, evident, nu suntem singuri aici,
dar nu e mega aglomerație, să n-ai pe unde trece. Parcarea era full, într-adevăr, și noi am parcat pe lângă, ca să zic așa, că nu mai avut loc în parcarea amenajată. Dar pe traseu chiar nu mi se pare. Da, internetul ăsta, Doamne, Doamne, Doamne. Cam strică soarele imaginea, că bate destul de prost, dar aceea e cascada la care trebuie să ajungem. Părește de sus, e super înaltă. Mai avem puțin, nu știu, câteva sute de metri. Ia uitați-o în toată splendoarea ei. Într-adevăr, aici pe final se mai aglomerează trail-ul, dar nu e nimic de speriat. Și e și normal aici la final să fie mai aglomerat, că lumea se oprește, face poze, mai stă, se odihnește. Ăsta e capătul traseului. Cred că înainte se putea trece pe aici, acum au pus un gard. Și asta e minunăția de cascadă, e foarte frumoasă. Superbă. Cum pică pe stâncile astea. Și din ce am văzut, ce am citit, v-am zis, e mai spectaculoasă decât ce am fi văzut la 25 Fontes. Am început al doilea hike, tot pe lângă o levadă, poate auziți cum curge apa. Primul hike ne-a luat 2 ore, deși pe undeva scria jumătate de oră, o oră, na. Cum ne-am tot oprit, am făcut poze, am filmat. Și aici ar trebui să dureze 3 ore, e mai lung. Am pornit de la Levada Domoinio, probabil, așa se pronunță, am să scriu pe ecran oricum. Și ăsta e loop trail. Deci e circular, nu mergem și ne întoarcem pe același drum. Deci de la această levadă pe care am zis-o mai devreme până la Levada Nova, ceva de genul ăsta. Și ar trebui să fie mai spectaculoasă decât cea pe care am fost inițial. În schimb, e mai strâmt drumul și vin și oameni în față și trebuie să avem grijă. Și eu. Am urcat pe bordură și trebuie să ori să lăsăm noi să treacă alții, ori să se oprească alții să trecem noi. Dar până acum, cel puțin din start, așa e mai spectaculos, pentru că, să vă arăt, avem această priveliște în față. Și aici este Levada. Am găsit și răspunsul. Levadele încă sunt folosite pentru irigații, că am văzut mai devreme cum era un furtun scos cumva din levadă și uda o plantație. Încă n-am ajuns la finalul hike-ului. Cred că suntem la jumătate, oare? Sau nu chiar? Nu știm, sigur. Dar deja pot să spun că îmi place mai mult decât primul pe care l-am făcut. Cel a fost foarte fain, cascada de la final super frumoasă. Dar aici drumul mi se pare mai fain, mai sălbatică natura și vegetația. Și e bine că mi-am luat colanți lungi. Așa, pentru că în anumite zone de traseu ai vegetație și trebuie să treci prin
frunze, printre crengi și na, te zgârii dacă n-ai pantaloni lungi. Și ăsta este un Levada hike, așa cum așteptam să fie și primul. Am mers numai pe lângă Levada. La celălalt Levadele au început de la un punct încolo, aceste canale. Și încă o chestie, am uitat să vă spun la primul hike. Ultimul kilometru jumătate la întoarcere a fost doar în pantă. Și hike-ul în sine e ușurel, e ușor de făcut, dar la întoarcere te cam rupe panta aceea. Dar nu se compară cu primele hike-uri, clar, pe care le-am făcut în prima zi. Alea au fost într-adevăr mult mai grele. La microbuzul ăla? Da, uite, am uitat să spun. Știți că v-am filmat zona de cafenea și acolo vine și te ia un microbuz dacă vrei să te ducă până în parcare sau din parcare la cafenea. Da, n-am știut. Asta e. Voiam să zic data viitoare, dar nu o să mai fie data viitoare. Ia uite, ce viteză are Levada aici. Ce viteză are apa. Ce fain! Ce fain să audi. Cred că pe acolo ajungem. Este cineva care... Da, sunt oameni acolo. Pe acolo trebuie să ajungem. Wow! Ok, deci o să trebuiască să urcăm. Am ajuns la o zonă super faină cu două cascade și drumul e săpat în piatră și o să trebuiască să trecem prin spatele cascadelor și drumul merge așa, pam pam pam, și acolo e un tunel. Avem lanternă, suntem pregătiți. Nu se vede foarte tare pe cameră, cred. Da. Nu știu cât de lung este tunelul, dar o să aflăm. Însă zona asta e foarte, foarte, foarte frumoasă. Aici nu o să vedeți mare lucru, suntem în tunel, dar cred că se vede acolo în capăt, luminița de la capătul tunelului. Ce tare e experiența! Și pe sub cascade, da, a fost super, super fain. Da, nu m-au dat așa tare, că mă gândeam să-mi pun haina de ploaie, dar nu e nevoie. Chiar a fost ok. Am mai terminat un hike, e al patrulea hike pe care îl facem pe insulă. Nu mă așteptam, sincer, să facem atât de multe. Și ăsta cred că a fost cel mai frumos. E acolo în top alături de São Lourenço, cel pe care l-am făcut în prima zi. A fost foarte, foarte fain. A fost cel mai ușor pentru că drumul era drept, deși
Au fost schimbări de altitudine, dar cumva nu le simțeai. Și s-a mers în mare parte pe drum drept și a fost ușor de făcut față de urcat scări și diverse pante. În schimb, două chestii. În primul rând, nu era marcat absolut deloc, decât la început îți spunea că e Levada Damoinio, sau cum se cheamă, și că pe acolo începi și cam atât. Pe parcurs nu mai aveai nimic. Și la un punct ne-am cam blocat, pentru că se termina drumul de lângă Levadă și nu mai aveai unde să mergi. Adică Levada continua, canalul curgea în continuare, dar nu mai aveai spațiu să treci pe acolo. Și a trebuit să întrebăm pe cineva. Am traversat un părâu, mă rog, nu era apă adâncă, am mers pe niște pietre de astea de râu. Am ocolit puțin ca să traversăm același râu, să ajungem din nou pe drum. Acolo am urcat puțin, foarte puțin, câteva trepte, după care am continuat drumul. Și asta e cam nasol, adică nu înțeleg de ce nu erau niște marcaje să-ți spună, băi, fă dreapta, fă stânga, du-te pe aici, vezi că, nu știu, se închide drumul aici, ocolește, ceva, să te anunțe. Am întrebat niște oameni pe traseu și așa am aflat, dar nu e ok, ar trebui să fie marcat cum trebuie. Asta unul la mână și doi la mână. În a doua parte a Levadei, drumul se îngusta, practic rămânea doar bordura Levadei, de vreo jumătate de metru, cam așa, și multe porțiuni de pe bucata asta de drum nu aveau niciun fel de asigurare, să le zic așa, nu aveau niciun fel de balustradă în partea dreaptă, cum am mers noi. În stânga noi aveam versantul muntelui și Levada, deci era ok, însă în dreapta era hău, era prăpastie și multe porțiuni nu aveau balustradă, nu aveau nimic. Deci dacă făceai un pas greșit, te duceai și te tot duceai. Eu nu am frică de înălțime, în mod normal, dar pe acele porțiuni mi-au cam tremurat picioarele și mergeam cât mai aproape de Levadă. Preferam să merg prin Levadă, să mă ud, nu contează, că nu era adâncă apa, cred că ajungea până la jumătatea gambei sau ceva, dar nu mai conta. Preferam să cad în Levadă decât, evident, să cad în prăpastie. Da, asta a fost cam dubioșel. Erau porțiuni unde era balustradă, porțiuni unde nu era. Nu înțeleg de ce n-au făcut peste tot, habar n-am. Să mai fi rupt stâlpi în timp și au dispărut, nu știu, dar acolo a fost mai dubioșel. În rest, a fost super, super, super fain drumul, priveliștile pe care le-am avut, se vedeau versanții munților și oceanul în depărtare, am trecut pe după niște cascade, de fapt v-am zis că am și filmat atunci, tunelul ăla care n-a fost foarte lung, nu știu cât. Cam cât crezi că avea? Eu nu știu să aproximez distanțele. 100 de metri? Da, să zicem, da. Traseul fain și ușor. Din toate pe care le-am făcut, a fost ușor pentru că nu am avut de urcat nimic. Ceea ce v-am zis dubios, pentru că a fost schimbarea de altitudine, că la început am mers mai pe jos, așa, după aia am ajuns mai aproape de vârful muntelui, dar nu știu cum s-a produs schimbarea de altitudine. Chiar nu știu. Cred că am urcat pur și simplu mai treptat, fără să ne dăm seama, dar în mare parte a fost simplu de mers. Dar ne-a cam ajuns. După al patrulea hike, mă dor picioarele, mă dor pernuțele de la picioare, mă dor tălpile. Și ce faci, Joș? Da, ești un porumbel aici. Da, să mânghi, da. Crezi că stă? Nu stă. Eu știu, poate obișnuit. El așteaptă mâncare. Da, bravo. Da, mă dor tălpile, mă dor degetele de la picioare și o ușoară febră musculară își face simțită prezența. Era de așteptat. Mă mir că l-am avut din prima zi, mă rog, a doua zi de fapt, după primele hike-uri. Da, e ok, adică e ok. Totul merită aici. Orice durere de mușchi merită cu vârf și îndesat. La ce vezi aici, aș reface încă o dată, adică nu m-aș gândi de 2 ori. Până acum, deci din astea 4 hike-uri, cel de azi dimineață, cel cu cascada Risco, e pe ultimul loc. Cascada foarte frumoasă și drumul până acolo cu vegetația așa ca în junglă, dar dintre toate nu pot zic că a avut ceva cu adevărat spectaculos. Pe locul 3 e cel de la Pico d'Areiro, deși am avut niște priveliști minunate acolo, dar acolo cred că ne-a dezamăgit Stairway to Heaven, că noi am văzut niște chestii pe net și nu prea băteau cu realitatea, adică mă așteptam să fie mai lungă bucata aia de scări, să fie mai, nu știu, mare hău în stânga, în dreapta, că așa se vedea de pe vloguri și n-a fost așa. Bine,
din nou și acolo panoramele, priveliștele de nota 1000, dar așa, dacă ar fi să fac un clasament, ar fi pe locul 3 acela. Și asta cu Sau Lorenzo și cel de azi cu Levada Nova, Moinio Nova, mă rog, hai să spun Nova, că e mai ușor de pronunțat. Astea două sunt cam la egalitate, dar totuși cred că ăsta de azi, Levada Nova, îl bate puțin pe... adică bate puțin haicul acela Sau Lorenzo. Dar sunt cam pe acolo. Oricum, am făcut eu clasamentul așa ca să fie ok, să așa în mintea mea să le pun în ordine, dar toate au avut farmecul lor, clar. Și teoretic am mai avea vreo 2 haicuri de făcut. Tibi e foarte fericit. Mă scuzați, am aplaudat și cred că am bătut din palme și cred că s-a auzit pe... Se vede fața mea? Da, Tibi e maxim încântat, de-abia așteaptă. Deci de-abia așteaptă. Cu Miric, n-abia terminat haicul și nu mai pot. Da. Mâine dimineață când se trezește direct pe hike merge, adică nici facem unul și azi. Da, clar. Apropo, azi cam asta a fost. Deci azi ne luăm liber. Deja e 5:30. Suntem la un restaurant și cred că v-a stresat un sunet din spate, un stâlp. În fine, nu știu dacă se aude la microfon, dar pe noi ne stresează. Suntem la un restaurant, am venit să mâncăm, să bem ceva, să ne liniștim, după aia mergem la cazare și acolo rămânem. Nu ne mai mișcăm, ca să ne bucurăm și noi de priveliște în final, că e ultima zi aici, în Caleta. De mâine ne mutăm în Funchal și mai stăm 3 nopți, după care plecăm. Să nu ne gândim la asta. Da, e ultima seară în Caleta, la cazarea asta așa cu priveliște faină și vrem să profităm. Plus că trebuie să ne și odihnim puțin, că noi, fiind cartofiuri de canapea, la cât efort am depus, trebuie să ne revenim puțin pentru următoarele zile. Am venit la un restaurant din Ponta do Sol, Ponta do Sol fiind o localitate din sudul insulei, și se numește Ponta do Sol pentru că ar fi cel mai însorit loc din toată Madeira. Restaurantul se numește Onda do Sol. Cumva, Onda do Sol, deci tot cu soare. Și am luat, în sfârșit, am găsit un preparat care se numește espetadas, ceva de genul ăsta, da, portugheza, pe care nu o știu. Practic sunt ca niște frigărui de vită puse pe o sepușă așa. Prezentarea ar trebui să fie foarte frumoasă, sper, din ce am văzut prin vloguri, și am înțeles că e super bun preparatul ăsta, e de aici, de-al locului, din Madeira. Am luat de băut așa ceva, arată bine, se numește Nikita, care cică și-ar lua denumirea după piesa Nikita a lui Elton John, acum nu știu, și e o ciudățenie absolută. Sper să fie ok după ce beau treaba asta. Conține așa, bere, vin și înghețată de vanilie, însă eu am luat varianta cu passion fruit, cu fructul pasiunii, și pe lângă bere, vin și înghețată de vanilie am și ceva piure de fructul pasiunii. Arată foarte bine, dar combinația, mai ales combinația de bere cu vin, e din start dubioasă. Mai baci înghețată. Nu știu cât de aproape suntem de casă. Suntem acolo? Nu, suntem foarte aproape de casă. Urați-mi baftă. Și Tibi și-a luat, bineînțeles, ca la fiecare masă, bolo do caco. Aceste pânițe cu usturoi. Mă scuzați, mai găsesc cuvintele acum. Asta arată bine, arată cel mai bine dintre toate. Și miroase. Avem niște prieteni. Hello, ce faceți? Ne păziți? Așteaptă de mâncare, vă dați seama. Da, nu știu, că până acum au stat cu ea normal. Spre vedere să atace. Vor să ne furi mâncarea. Și am putea să vă arăt priveliștea pe care o avem de la acest restaurant. Pe lângă porumbei, evident, dar în spatele porumbeilor avem această priveliște. Și a venit mâncarea. Cam așa arată frigăruia asta de vită, espetada. Am zis că prezentarea așa e faină. Nu pot să o cuprind cu totul în cadru, dar arată fain, e condimentată cu ceva usturoi. Nu mai știu exact ce are, dar arată bine. Îmi lasă gura apă. Tibi și-a luat costițe, da, sălățică, cartofi prăjiți, unul furat de către Tibi, și să avem poftă. Gata masa, am luat și la pachet puțin, că n-am putut să mâncăm tot. Și referitor la espetada, bună la gust, bună carnea, fain condimentată cu usturoi, cu sare, dar bucățele de carne aveau și niște zgârci
și ăla era cam greu de mâncat, tare, l-am dat la o parte. Dar strict ca gust, era bun gustul, însă cred că în alte părți poate aș putea găsi și eșpeta, dar mai fragedă, carnea în sine să fie mai fragedă, dar poate mai încerc în Funchal. Iar Nikita, aici a fost Nikita, a fost bună, e ca un milkshake, nu am simțit alcoolul, acum nu știu să văd că mă ridic de la masă, dar n-am simțit alcool, am simțit înghețata aceea de vanilie și acel piure de fructul pasiunii. Da, super bun la gust, chiar bun, însă e băutură locală, dar am înțeles că e mai mult făcută ca pentru turiști, față de Poncea, care chiar aproape toată lumea cred că bea aici Poncea. Bun, acum mergem să mai facem niște cumpărături și după aia acasă. Și am ajuns la cazare și cred că o să prindem și un mic apus, zic mic, pentru că e destul de înnorat, dar s-ar putea să se vadă frumos culorile mai încolo, în jumătate de oră, 40 minute, cam așa. Și asta este priveliștea pe care o așteptam. Și în sfârșit putem să ne bucurăm de ea. Suntem în căutare de căpșuni coapte, dar nu prea găsim. V-am zis că putem lua din grădină ce vrem. Ia uite! N-ai avut bunici la țară. N-am avut bunici la țară. Și pe aici ce mai avem? Unde sardei? Aici sardei. Ia uitați. Ai mai găsit? Da. Și roșiile, dar nu prea sunt făcute. Sau asta? Nu, nici aia, nu. Pe cameră pare mai roșie, dar să știți că nu e așa roșie în realitate. Și aici au tot felul de ierburi. Aveau cimbru pe undeva, oregano. Mi se pare că ăsta parcă era oregano și smochinul, să vi-l arăt. Ia. Asta e smochinul. Uitați fructele. Bine, astea nu sunt coapte. Da, a prins două, Tibi, care sunt mai coapte. Mai sunt, da? Ia uite-le. Captura 2 căpșuni. Mă rog, 3, da. Am dat-o pe jos, am pierdut-o. Așa. 2 smochine. Așa, au fost 3 căpșuni, dar una era crudăcică. Și avem niște vin de Madeira. Aici am luat varianta și micuță, ca să degustăm. Eu vin de Madeira și Tibi rom de Madeira. Bineînțeles, ele cu romul. Și acum am un vin dulce în pahar. Aseară am băut unul sec. Ăla era mai aromat decât ăsta dulce, dar foarte bun și ăsta. E comparabil cu cel de Porto și ăla era super bun. Am părăsit Arco de Caleta, ne îndreptăm spre Funchal, unde mai stăm 3 zile și am făcut prima oprire a zilei cu o priveliște absolut minunată, ca toate din Madeira de altfel. Suntem la capela din São Vicente, care este aici în spatele meu, capelinia de Nossa Señora da Fatima, ceva de genul ăsta, undeva în zona aia, și fix de aici, de unde stau eu, am această priveliște. Cam așa se vede. Avem versanții munților și printre ei se vede oceanul. Foarte, foarte, foarte frumos. Am dat și un zoom ca să se vadă mai bine. E foarte, foarte faină priveliștea și la fel și în spate, în spatele meu și în spatele capelei, se văd munții foarte frumos. Ajungem și acolo. Asta e capela. Foarte simpatică și capela. Și cineva cu o dronă. Adevărul că aici merge să ai dronă, că prinzi niște imagini din aer absolut bestiale. Așa, și în spatele capelei, cum ar veni, avem această priveliște, care din nou te lasă fără respirație. Ia uitați! Nici nu știu care din cele două imagini mai frumoasă. Ambele sunt superbe. S-ar putea soarele să deranjeze puțin, că e fix deasupra munților și e super puternic. Dar, cât de cât să vă faceți o idee, cam așa arată toată valea asta.
și capela din nou. Ca să ajungem la capelă, a trebuit să urcăm toate aceste scări. Acum le coborâm, e bine, dar la urcat, febra noastră musculară, uite și-o pârlica! Febra noastră musculară, își spune cuvântul, și mai avem vreo 2 hike-uri de făcut. Unul azi și unul mâine. Ce vorbeam și mai devreme cu Tibi, Madeira cere sacrificii. Ca să o vezi în toată splendoarea ei, trebuie să depui efort. Da, nu-i nimic, că oricum noi suntem cartofilor de canapea și după săptămâna asta ne întoarcem la a fi cartofilor de canapea. Așa că măcar în excursii să mai facem o leacă de sport, o leacă de mișcare. Am ajuns la căsuțele tradiționale din Santana, care sunt foarte, foarte simpatice, dar super micuțe, dar sunt faine așa colorate, cu paiele astea puse pe acoperiș. Aici locuiau în trecut cei din Madeira și acum căsuțele astea sunt puse aici fix în scop turistic. Și înăuntru, de exemplu, aici e ceva magazin cu artizanat, acolo e un punct de informații pentru turiști și mai sunt vreo câteva căsuțe pe aici. Ia să vedem ce este și aici. Cred că tot ceva cu suveniruri. Da, așa pare. Aici cred că au ceva produse tradiționale. Văd rom de-al lor, ciocolată. Ok. Bineînțeles, de aici avem din nou priveliște. O panoramă superbă. Și cam atât. Bă, nu mai este o căsuță aici. Hai să mergem și aici. Sunt curioasă dacă au și una care e tip muzeu, să poți intra în ea. Nu, aici e tot ceva cu suveniruri. Cam astea sunt. Dar sunt foarte micuțe și înăuntru. Cred că au o cameră, 2 maxim. Sau au zona asta de intrare și în spate cred că este camera. Sau mă rog, pe vremuri ar fi trebuit să fie camera acolo. Ia să intrăm în magazinul ăsta cu produse tradiționale. Vin, evident. Poncea, evident. Uite, kit de poncea. Să-ți faci acasă poncea. Ce tare! Make your own poncea. Biscuiței. Prăjitură de astea. Din asta ne-au lăsat și la cazarea din Arco de Caleta. E super bună. Are gust puțin a turtă dulce. Cam așa, bomboane. Ia, ce drăguțe sunt pachetelele astea. De luat așa, de făcut suvenir, de făcut cadou. Și aici poți degusta diverse. Poți să bei și poncea, evident. Și bomboane. Am văzut că au bomboane din astea, n-am încercat. Nu sunt eu prea mult cu bomboanele. Ce interesant, uite aici doamna lucrează. Păcat că nicio căsuță nu este amenajată așa ca pe vremuri, cum era noi pe la Muzeul Satului, să fie așa tradițională, să poți să intri, să vezi. Și asta cred că e cam tot. Sunt 4 căsuțe și toate sunt magazine. Sau, mă rog, asta e închisă, dar e punct turistic, deci totul nu e tip muzeu, să zic așa. Dar sunt drăguțe de văzut, mie îmi plac, dar nu e o oprire prea lungă pe aici. Just like the photo we keep on the shelf. Oh, we were young. Oh, we were young. Hai că am găsit o căsuță decorată în stil tradițional, însă asta e și mai mică decât celelalte, care oricum erau mici. Asta e baby căsuță. Și hai să vedem ce este înăuntru. Un pat. Boxă, sigur aveau boxă pe vremea aia, clar. Glumesc, asta au pus așa pentru turiști. O măsuță. O pierecică, cam asta e. Bine, celelalte erau mai mari totuși, mai aveau o cameră în spate. Dar simpatice. Chiar îmi plac. Da, era fain să fie mai multe așa decorate în stilul ăsta. Să vezi exact cum trăiau pe vremuri. Am ajuns la Miraduro da Guindaste sau da Guindaste, care are 2 platforme din astea de sticlă. Mai este una la Cabo Girao. O să ajungem și acolo, dar nu azi. Și asta este priveliștea pe care ți-o oferă acest Miraduro. Dar, sincer, mi se pare mai faină priveliștea din spatele meu, pe care vă arăt îndată. Acolo e cealaltă platformă. Aici e fain, unde se sparg valurile. S-a mișcat o leagă platforma. Au venit niște oameni. S-a mișcat puțin.
Eu n-am treabă să stau pe platforme din astea de sticlă. Numai că nu se vede prea bine, că e zgâriată, prăfuită, murdară. Dar poate fi puțin freaky. Pentru oamenii care au frică de înălțime, în special. Hai să mergem și pe asta la altă. Aici parcă se vede mai bine. E mai aglomerat aici, sunt mai mulți oameni. Ia. Se vede super fain în apă. E o stâncă așa în apă. Foarte mare. Zona asta e faină tare. Și cred că se poate ajunge acolo, sunt niște oameni. Aici, undeva, sunt niște oameni. Și acum, dacă plecăm de pe platformă și ne întoarcem, avem această panoramă, care mie mi se pare mai faină, sincer. Dar cum au ajuns oamenii acolo? Că pe aici pare că nu se trece. Ia uite șopârlica. Ia uite, te-am prins, măi, te-am prins. E plin pe aici, vai, e plin de șopârlici. Bine că nu sunt șerpi, deci asta e top. Nu sunt șerpi, e bucuria mea. Cam asta e priveliștea de aici. E foarte, foarte faină. Ia uitați cam cum se vede toată coasta asta. Cred că nu au putut să facă aici platformele. Sau putea să facă una acolo, una aici. Ca să vezi și într-o parte și în alta. Da, și mi se pare. De acolo stânca aia din depărtare, pare că poți să treci prin ea. Penultima oprire pe ziua de azi este o fabrică de rom, Ingenios do Norte sau North Mills Distillery, ca să fie mai ușor. V-am zis că ei sunt nebuniți cu romul, sunt mari producători de rom în primul rând și au diverse soiuri de rom. Și asta e fabricuța. Intrarea e gratuită, parcarea e gratuită, dar e super micuță. Adică nu ai ce face mai mult de 5-10 minute aici. Ia uitați, butoaiele de rom. Tibi, amator de rom și sigur o să-și ia de pe aici ceva, să deguste diseară. Ce arată acolo, cum se face? Da, la frumositele aici. Ia uite cum picură esența. Just like the photo we keep on the shelf. Oh, we were young. Oh, we were young. Now 10 years have passed and we're still locked in time. I don't take for granted the years that go by. Started with a gaze, here we remain. All of the moments collected in time, perfectly bound like your hand fits in mine. Lucky to find what we're both looking for in this life. Ia uite romul, e pus aici pentru display, bine, dar nu cred că mai e bun de băut ăsta, nu? Stat în căldură, la lumină, da, s-a învechit, e mai prețios. Și că ei încă mai fac romul aici, fix așa, prin procesul ăsta, de acum mulți ani. Au și un magazin, bineînțeles, de unde poți să-ți cumperi. Uite, butoiașele cum stau. Și romul lor se numește rom agricultural, nu știu dacă asta ar fi traducerea corectă, dar este făcut din suc proaspăt de trestie de zahăr. Și scria pe un panou că trestia de zahăr, planta în sine, a fost adusă prin secolul al XV-lea din Sicilia. Și atunci au început să planteze aici pe insulă trestie de zahăr și să producă și rom din ea. Ia uite sticluțele. Ai văzut ceva interesant? Nu mă uit, da. Așa mi se pare că stau scara asta. Așa par. Ia uite și poncea. Bineînțeles că poncea se face cu romul lor, ăsta agricultural. Și vin, că sunt și mari producători de vin. Și vinul lor e super bun. E tot dulce și fortifiat, ca și în Porto. Dar mie îmi place tipul ăsta de vin. I know that I found love.